Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare și vom cere binecuvântarea Domnului peste apa aceasta, care este locul acesta. Și la această rugăciune vreau ca fratele pastor să ceară binecuvântarea Domnului. Dar mai înainte de toate, aș vrea ca să rămânem la locurile noastre, ca fiecare să poată să vadă, să nu venim aici în față, pentru că dacă venim, ceilalți nu mai pot să vadă și aș vrea fiecare să rămânem la locurile noastre, chiar și copiii să rămână acolo, dacă vreau să stea chiar aici în față, dar stăm prezența ta în momentele acestea și te binecuvântăm pe tine. Îți mulțumesc pentru harul mântuirii pe care tu ni l-ai trimis. Îți mulțumesc pentru că prin Duhul mai străpungi inimi. Îți mulțumesc pentru aceste 6 suflete care străpunși de Evanghelie, de Duhul tău. Astăzi sunt îmbrăcate în haine albe, mărturisind că vor să te urmeze pe tine. Îți mulțumesc pentru ei și cer numele tău peste ei, peste actul acesta al botezului, pentru mărturia pe care o vor depune. Și cred că Duhul tău va fi peste ei, ca să poată să împlinească tot ceea ce vor spune astăzi în prezența acestor suflete și în prezența ta. Tu dai putere de a înfăptui lucrarea aceasta. Îți mulțumim, Doamne! Îți mulțumesc pentru prietenii care sunt aici, pentru Evanghelie, pentru decizia pe care o vor lua-o pentru tine. Laud și slăvesc numele tău, pentru că și astăzi ești neschimbat. Binecuvintează-ți lucrarea în continuare. Fii cu noi și fie numele tău înălțat și slăvit în toate. Amin. Începând cu frații, vor veni aici și îi vom boteza în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Frate Ilie, în fața martorilor care sunt aici și în fața martorilor nevăzut, astăzi vrem să spunem câteva întrebări. Crezi în Domnul Iisus Hristos ca Mântuitorul tău personal? Da, cred. Până când te-ai hotărât să-L urmezi pe Domnul? Până la moarte. Pe baza mărturisirii credinței tale te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Când apa botezului a intrat în inimile acestor 89 de ani în lui, urmându-l pe frate în mărturia pe care a depus-o. Frate Simi, alături de această asistență, e cerul martor la mărturia pe care o depui. Te întreb și te mărturisesc. Crezi că Iisus Hristos este Domnul și Mântuitorul tău personal? Da, cred. În decizia aceasta de a-L urma pe Domnul, până când ești hotărât ca să mergi? Până la moarte. Dumnezeu să te ajute și să-ți dea putere. În baza mărturiei pe care ai depus-o. Noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În fața martorilor care sunt în locul acesta și în fața cerului întreg, te întrebăm astăzi, crezi în Domnul Iisus Hristos ca Mântuitorul tău personal? Da, cred. Până când te-ai hotărât să-L urmezi pe Domnul? Până la moarte. Pe baza mărturisirii credinței tale, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh.
Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. La apa botezului a intrat fratele Maria, la 20 de ani. Putea să spună că mai are vreme, dar ziua de mâine nu este a noastră. Astăzi este aici ca să mărturisească ceea ce s-a produs în inima lui. Te întreb și te mărturisesc. Crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Da. Crezi că murind pe cruce a murit și pentru păcatul tău? Da. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul? Până la moarte. Dumnezeu să te ajute. Amin. Baza mărturiei pe care ai pus-o se botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Sora Lina, în fața lui Dumnezeu și în fața tuturor celor care te privești, tuturor celor care astăzi știu acasă că și tu vei încheia un legământ cu Domnul. Te întreb, crezi în Domnul Iisus Hristos ca Mântuitorul tău personal? Până când te-ai hotărât să-L urmezi pe Domnul? Pe baza mărturisirii credinței tale, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În fața dumneavoastră se află Bianca la cei 23 de ani. Evanghelia pe care ați auzit-o din partea ei este valabilă pentru oricine. Dumnezeu mai mântuiește și astăzi. M-a mântuit pe mine și oricine crede în El poate să capete transformarea ca să devină un copil al Domnului. În fața acestor martori văzuți, soțul tău prezent aici, cerul asistă la această mărturie. Crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Da, cred. Crezi că a murit și pentru păcatul tău? Da. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus? Până la moarte. Dumnezeu să te ajute. Amin. Baza mărturiei pe care ai depus-o, te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Așa cum stăm, vă mulțumim lui Dumnezeu și toți în gândurile noastre, dar eu voi mulțumi cu voce tare. Haideți să ne închinăm lui Dumnezeu. Doamne, Tată din cer, venim în fața prezenței numelui Tău și îți mulțumim în mod deosebit, Doamne, că și în numele Tău, Doamne, ne-ai dat voie, Doamne, în această zi ca să schimăm numele Tău peste aceste suflete. Îți mulțumim că în numele Tău am luat